că unul din consilierii locali m-a abordat pe Facebook. Mi-a propus să înscenez domnului Trifu o agresiune sexuală, să o sun pe soția domnului Trifu, să-i spun că a încercat să mă violeze, ducându-mă acasă. Mi s-au oferit și bani pentru acest lucru. Ce sumă ai? Nu a spus, mi-a spus doar că sunt proastă sau ceva de genul pentru că vrea să-mi dea bani și eu nu cad la joc. Stau și mă gândesc dacă era altă domnișoară în locul meu, altă doamnă și lăsa nasul jos și credea ce se întâmpla. Un om nevinovat intra în pușcărie? Culmea, consilierul acela local, domnul primar mi-a spus inclusiv mie într-o discuție că a ieșit consilier primar datorită dânsului. Domnul primar. Da. Aveți și numele consilierului, adică aveți și probe, îi puteți spune, există o plângere penală? Nu am depus o plângere penală împotriva domnului consilier. Da, aveți probe în acest sens. Dar avem probe. Da, cum să nu? După care când am spus de chestia asta, am fost sunată și trasă urât la răspundere de către domnul consilier, că, domne, cum ți-ai permis să spui? Nu trebuia să mă dai în gât, că nu e bine ce ai făcut, că m-ai dat în gât. Atunci, domnul consilier, e bine să acuzăm un om nevinovat de ceva? Un om care are o familie, care are 2 copii? Deci are o familie frumoasă, are 2 copii, un familist convins. Nu se poate așa ceva, mi se pare penibil ceea ce fac. Păi eu nu știu dacă aș mai